Bună seara, bun găsit la Telemedica. Eu sunt Elena Oceanu și astăzi o să aflăm cum poate fi eliminat fibromul uterin fără operație printr-o procedură non-invazivă numită embolizare. Conform Colegiului American de Ginecologie, aproape 40% dintre femeile de până în 35 de ani dezvoltă un fibrom uterin, iar procentul crește odată cu vârsta, așa că în jurul vârstei de 50 de ani, aproape 70% dintre femei dezvoltă un fibrom uterin. Cum poate fi tratat fibromul uterin prin embolizare și ce presupune această metodă de tratament, aflăm de la domnii doctori Mihai Toma și Radu Dumitru, medici radiologi cu supra-specializare în radiologia intervențională. Bună seara bine și ați venit. Mulțumim pentru invitație. Bună seara. Mulțumim și noi. În primul rând, aș vrea să începem cu o întrebare simplă. Ce legătură are radiologia cu o problemă care ține cumva de ginecologie? Într-adevăr, după cum menționați și dumneavoastră, fibromul uterin este o afecțiune des întâlnită. Se consideră că pe parcursul vieții undeva 7 din 10 femei ajung să sufere de această afecțiune, între 20-30% din ele prezentând și simptome importante pentru care se prezintă la medici. Dacă în trecut se recomandau fie tratamentul medicamentos sau o soluție chirurgicală, precum histerectomie totală sau miomectomie, a apărut în ultima perioadă și această procedură, care se efectuează cu ajutorul angiografului, numită embolizarea fibromului uterin. Este o procedură care în țara noastră nu se efectuează de mult timp, însă și-a demonstrat deja beneficiile evidente. De ce nu e mai cunoscută această procedură? Pentru că, într-adevăr, nu foarte multă lume a auzit de embolizare sau de faptul că fibromul uterin poate fi eliminat printr-o metodă minim-invazivă care aici ține de radiologie intervențională. Exact. Radiologia intervențională e un cuvânt care cuprinde foarte multe subspecialități, prin care putem trata efectiv cam orice parte a corpului. Folosim vasele de sânge ca un fel de autostradă. Pornim de la nivelul mâinii sau din nivelul piciorului, la nivelul extremităților și putem ajunge la nivelul creierului, la nivelul inimii, la nivelul ficatului și la nivelul uterului, de exemplu. Deci, practic, folosind această autostradă a corpului, care sunt vasele de sânge, putem trata o mulțime de patologii. Problema de vizibilitate a acestor proceduri e legată, în primul rând, de faptul că sunt niște proceduri la noi în țară relativ noi. Adică nu au o istorie atât de mare ca, de exemplu, chirurgia clasică. Noi acum suntem într-un moment al timpului în care generația noastră și generația colegilor noștri puțin mai mari încep să împingă în față aceste lucruri. Și cu ajutorul dumneavoastră, încercând să ajungem direct la pacienți, să transmitem mesajul că există niște proceduri care pot fi adresate acestor patologii, care pot fi rezolvate fără tăietură și cu un timp de recuperare extrem de mic și la fel de eficient în multe cazuri ca și chirurgia clasică. Ăsta e avantajul care îl oferă radiologia intervențională. Acum, de multe ori, primul contact al unei paciente e cu ginecologul, în cazul fibromului uterin. Ginecologul de multe ori are și el niște soluții pentru acest tip de paciente și cumva, dacă nu ne trimite mai departe pacienta către un consult de radiologie intervențională, acești pacienți nu vor afla niciodată dacă nu au, cum să zic, inițiativa să caute pe internet sau să se informeze singur despre boala lor, care e decizia cea mai bună în fiecare caz. Și de obicei se întâmplă această colaborare, adică medicii, ginecologi recomandă frecvent... În mod frecvent, evoluția este următoarea. După instalarea simptomelor, pacientele se prezintă 99,99% din cazuri la medicul ginecolog. În urma consultului, probelor de laborator și evaluărilor pe care acestea le recomandă, de regulă ecografia transvaginală, se pune diagnosticul și el recomandă tratamentul pe care ei îl consideră optim. De regulă, acesta se rezumă la tratamentul medicamentos și sancțiunea chirurgicală. Însă se ajunge în foarte multe cazuri, se consideră undeva la 70% din cazuri, că se pune prea mult accentul pe intervenția de histerectomie.
Și aceasta este o procedură care, într-adevăr, rezolvă problema fibromului uterin, însă are și o serie de consecințe asupra pacientei. Și asupra fertilității pacientului. Absolut, și asupra fertilității. Este o problemă mai ales pentru femeile de vârstă tânără cu fibrome uterine care, evident, își doresc copii. Așa e, într-adevăr. Am început să vorbim despre fibrom uterin, așa că aș vrea totuși să definim totuși puțin fibromul uterin. Fibromul uterin, în primul și în primul rând, trebuie să înțelegem că e o afecțiune benignă. Da? Adică nu e cancer, nu e cancer. Și asta nu se poate transforma în cancer. Exact. Ăsta e principalul nostru mesaj. Fibromul uterin nu e cancer. Ca să ajungem la diagnosticul de fibrom uterin, da, ne trebuie niște lucruri înainte. Ca în orice parte a medicinii, ne trebuie niște date de laborator și niște date de imagistică. Punând toate aceste cap la cap, inclusiv din punctul nostru de vedere, când ne spuneați mai devreme că suntem radiologi, noi credem foarte mult în puterea diagnostică a RMN-ului. RMN-ul ne oferă niște detalii de înaltă rezoluție legate de numărul fibromelor și localizarea lor. Pe lângă faptul că ele au niște anumite trăsături care ne spun clar pe RMN că sunt fibrome și nu sunt cancer. Practic, aceste fibrome au o etiologie foarte clară, sunt o aglomerare de țesut muscular, în principiu, care, ca orice țesut muscular din corpul nostru, e vascularizat de niște vase. Deci, practic, e hrănit de niște vase. În momentul în care aceste fibrome cresc, tocmai din cauza faptului că au o alimentație arterială, pot deveni supărătoare prin efectul lor de masă, adică împing pe diferite organe, împing, de exemplu, pe vezica urinară și fac ca femeia care are, din păcate, un fibrom mare să aibă nicturie, să trăiască noaptea din somn ca să urineze. De asemenea, poate să împingă pe ansele intestinale și totdeauna va exista un fel de disconfort abdominal cauzat de fibromele astea mari și așa mai departe. Dar ce e foarte clar și trebuie spus de la început, fibromul uterin nu e cancer. E o tumoră benignă care nu se va maligniza niciodată. Din nou revenim la RMN, în momentul în care pacienta face RMN, putem exclude cu o certitudine destul de mare faptul că pacienta nu are un cancer concomitent. Exact cum zicea și Mihai, fibromul uterin e o afecțiune destul de frecventă. Cancerul, din fericire, nu e atât de frecvent. Dar făcând RMN, putem exclude, practic, acest pacient și prezența unui cancer. Deci RMN-ul e un test esențial în diagnosticarea fibromului. Împreună cu celelalte chestii, inclusiv ecografia transvaginală și consultul ginecologic, care sunt niște piese esențiale în diagnosticul acesta. Printre manifestările care trimit de obicei pacientele la medicul ginecolog, a specificat deja domnul doctor câteva. Da, în primul rând aș dori să menționez că în mod frecvent, atunci când se prezintă la medicul ginecolog, la paciente, în urma examenelor, se constată între una și trei leziuni fibromatoase, dimensiunile acestora putând varia, putând fi de la 1 cm până la chiar 20 de cm. Și în funcție de localizarea lor în cadrul uterului, simptomele diferă. Avem mai multe tipuri de fibrome uterine. Cel mai frecvent întâlnit este fibromul uterin intramural, care în cursul evoluției sale se poate dezvolta fie către un fibrom subseros, care se dezvoltă la periferia uterului și se manifestă în special prin efectele de masă care le exercită pe organele din jur, pe vezică urinară, după cum spunea și Radu mai devreme, cu urinările frecvente, spre regiunea coloanei vertebrale cu dureri care pot iradia și pe membrele inferioare, cu efecte de masă asupra anselor intestinale, ce implică tulburări de tranzit intestinal. Sau se poate dezvolta către interiorul cavității, devenind în acest caz un fibrom submucos. Acestea, în mod frecvent, determină sângerări. Sângerările pot fi abundente, menstruațiile se pot întinde pe durate mai lungi decât în mod normal, 7 zile sau peste 7 zile, pot exista sângerări între menstruații. Pe lângă toate aceste simptome, mai avem și disconfortul pelvin, desigur, toate acestea creează un tablou care deranjează în mod semnificativ pacientele și le alterează calitatea vieții, trimițându-le către medicul ginecolog. Dar care ar fi cauzele fibromelor uterine? Am văzut că e o problemă de sănătate frecvent întâlnită și procentul e mai mare pe măsură ce femeia înaintează în vârstă.
Cauzele nu sunt foarte clar definite apropo de apariția fibromei, dar există o mulțime de factori hormonali care influențează evoluția fibromelor. De exemplu, fibromele sunt mai zgomotoase la vârsta femeilor, la vârsta fertilă a femeilor. Pe măsură ce se apropie de menopauză, aceste simptomatologii de care discutam mai devreme încep să scadă ca și intensitate. Da? De exemplu, sângerările astea menstruale mai abundente o să scadă pe măsură ce ne apropiem de menopauză. În momentul în care apare menopauza și influența hormonilor scade dramatic, atunci se poate întâmpla ca aceste fibrome să și se reducă de la sine destul de semnificativ. Dar, pornind de la întrebarea dumneavoastră, nu există o relație cauzală clară de determinare a apariției acestor fibrome. Adică nu e ceva care putem face și care poate preîntâmpina apariția fibromelor. Din păcate, nu avem așa ceva la dispoziție. Înțeleg. Deci nu depinde nici de stilul de viață, nici de fumat, nici de ce mâncăm. Exact. Depinde mai degrabă de hormoni. Exact, da. De obicei, apare un singur fibrom sau pot apărea mai multe fibrome? După cum spunea și Radu, un rol esențial pe lângă evaluarea ecografică transvaginală îl are și evaluarea prin imagistică prin rezonanță magnetică cu substanță de contrast. Și toate evaluările imagistice pe care le efectuăm arată, pe lângă existența unor leziuni fibromatoase, una sau mai multe leziuni, care au un număr și au dimensiuni variabile, și o serie de leziuni care se prezintă în stadiu milimetric. Și acestea nu dau simptome. Simptomele sunt date de leziunile care sunt mai mari și cu o poziționare specifică, după cum menționam anterior, fie cea sub mucoasă, sub seroasă sau intramurală, și apoi mai există de asemenea și fibromele pediculate sub seroase și sub mucoase, care dau și ele o serie de simptome prin torsiunea bazeilor de implantare. Dar dacă nu dau simptome deloc și nu supără, pentru că sunt de mici dimensiuni, e nevoie să le tratăm sau le putem lăsa? Nu. Asta e și ideea, că de multe ori femeile când au de fibromă, automat se gândesc că trebuie tratat, trebuie să embolizăm, trebuie să tăiem, trebuie să nu știu ce. Indicația principală e dată de ce discutam mai devreme, de dureri menstruale importante, de cicluri menstruale care duc la pierdere masivă de sânge, cu scădere de hemoglobină. Dacă lucrurile astea efectul de masă de care ziceam mai devreme, dacă lucrurile astea nu se întâmplă, nu are sens să embolizăm un fibrom de 1 cm 2 care practic unul din două femei au această patologie, să zic așa. Deci dacă simptomele nu sunt zgomotoase și nu incomodează pacienta, nu are sens nici intervenția chirurgicală și nici embolizarea de fibrom uterin. Deci tratăm niște simptome, nu tratăm niște imagini care le vedem la RM sau la ecografie. Dar bănuiesc că și dacă nu le tratăm, ar trebui să le urmărim în cazul în care cresc. Asta clar, da. Deci ritmul de creștere și practic evaluarea pacientei se face în primul prin consultul ginecologic, da, și ecografic. Dacă există niște dubii de diagnostic, se poate repeta RMN-ul oricând, nu e o manevră invazivă, asta e o chestie relativ simplă în zilele noastre. Dar fertilitatea poate fi afectată și de fibroamele de mici dimensiuni care nu dau aceste simptome mai supărătoare? Da, statisticile arată că, într-adevăr, dimensiunea nu este un factor esențial în afectarea fertilității, cât topografia, mai ales fibroamele submucoase afectează fertilitatea, pe lângă sângerările semnificative care apar în cazul fibromelor submucoase, acestea afectează și fertilitatea pacientelor. Dar în cazul în care o femeie află că are fibrom după ce rămâne însărcinată, ce se întâmplă cu acel fibrom? Mai crește? Rămâne la fel? Există vreun pericol? Ritmul de creștere al fibromelor nu este unul accelerat. Deci consider că nu este o problemă semnificativă pe parcursul sarcinii dacă femeia reușește să rămână însărcinată. Trebuie totuși ținut cont că fibromele sunt niște leziuni dependente de producția de estrogen și progesteron. Deci trebuie ținut cont și de acești factori, dar ritmul de creștere nu este unul atât de accelerat precum evoluția sarcinii. Oricum, bănuiesc că e foarte important ca femeia respectivă să facă niște analize înainte să rămână însărcinată, să se asigure că totul e în ordine. Dacă vorbim de tratament, spuneați că atunci când fibroamele sunt de dimensiuni mici, nu dau simptome, nu e neapărat necesar să fie embolizate, tratate, operate, doar monitorizate. Când e cazul
să le tratăm. Deci în momentul în care simptomatologia care poate să, pot să dea aceste fibrome devine de necontrolat. Există o linie, o primă linie de medicație care se poate da pentru aceste paciente. Aceste medicamente vor rezolva simptomele, dar există un risc de recidivă destul de mare acestor simptome la distanță, la 6 luni, un an, chiar dacă tu oferi pacientei un tratament adecvat, vor reapărea aceste simptome, fiindcă medicația exact asta e simptomatică. Dar cauza reală nu o va trata. În momentul în care există un eșec și o progresie a simptomelor sub tratamentul medicamentos, se poate discuta de tratamente chirurgicale sau tratamentul de embolizare al fibromului uterin. Acum, tratamentul chirurgical e o chestie care are două componente. O componentă care e clasică, respectiv histerectomia, și care e o operație extrem de invalidantă pentru o femeie. Se poate duce inclusiv la pierderea ovarelor această operație și care presupune un timp de recuperare extrem mult mai lung decât o embolizare de fibrom uterin. Anumite tehnici chirurgicale presupun strict extragerea anumitor fibrome care sunt într-o anumită locație. Dar în niciun caz miomectomia, că așa se cheamă, mio înseamnă mușchi și ectomia, scoaterea mușchiului, să zic așa. Deci miomectomia nu oferă un tratament global al tuturor fibromelor, doar anumitor tipuri și localizări de fibrome. Avantajul embolizării de fibromă uterin e că noi tratăm tot ce e în uter. Practic, noi tratând pe calea vaselor și artera uterină stângă și artera uterină dreaptă, cuprindem întreg volumul de fibrom, să zic așa, al uterului. Asta ar fi diferența pe foarte scurt. Ca să subliniez ce spunea Radu, noi tratăm tot ce e în uter, însă încercăm să nu afectăm uterul și ovarele. Acesta este un element foarte important. Targetăm, țintim fibroamele uterine. Mergem cât mai aproape de fibroamele uterine pentru a le trata exclusiv pe acestea și astfel încât restul cavității uterine și ovarele să nu aibă de suferit. Da. Este un element foarte important. Ne putem naviga, practic, prin niște vase de dimensiuni foarte mici până în apropierea fibromului, ca să putem să... Față de... Exact. Ca să putem să tratăm strict leziunea și să cumva să cruțăm ce e în jur. Asta e problema. Să fie evitat țesutul sănătos. Exact. Da. Față de miomectomie, care, pe lângă excluderea leziunii fibromatoase, afectează și cavitatea uterină într-o măsură mai mare sau mai mică, unul dintre multiplele avantaje ale embolizării fibromului uterin îl presupune și țintirea exclusivă a leziunilor fibromatoase și protejarea ovarelor și a uterului. Orice fel de fibrom poate fi tratat prin embolizare sau există și situații în care chiar e necesară intervenția chirurgicală și nu se poate rezolva prin embolizare? Practic, odată cu evoluția metodei, ce la un moment dat era considerat o contraindicație relativă, precum dimensiuni peste 10 cm sau acele fibrome pediculate care le-am menționat anterior, erau considerate ca niște contraindicații relative. Însă odată cu evoluția tehnicii, cu dezvoltarea agenților de embolizare, acele particule și microparticule, cu apariția unor catetere din ce în ce mai subțiri, cu specificații din ce în ce mai avansate, tehnica a evoluat și s-a ajuns la un tratament cât mai precis al fibromelor uterine. Deci cam orice fibrom poate fi tratat cam orice fibrom, da. Embolizare, și să înțeleg. Ce la un moment dat era considerat o contraindicație relativă, evoluția metodei și studiile au arătat că poate fi tratat în siguranță. Am tot discutat despre embolizare și am făcut așa am aflat de fapt despre avantaje, dar aș vrea totuși să aflăm ce presupune mai exact embolizarea. Embolizarea pentru că, metodă... așa cum spuneați, e o procedură nouă, nu foarte multe exact. Lume știe deci despre... principala chestie care trebuie reținută că nu e o procedură care necesită tăietură și nu e o procedură care necesită anestezie generală sau o formă mai complicată de anestezie. Asta e foarte important pentru confortul pacientului. Din chestia asta derivă și faptul că recuperarea e mult mai rapidă decât la orice fel de intervenție chirurgicală. Embolizarea de fibromă uterin se cheamă, e o procedură endovasculară, adică o procedură care se face pe calea vaselor.
noi prin niște puncții cu un ac foarte subțire, fie la nivelul arterelor mâinii sau la nivelul arterelor piciorului, putem intra în sistemul arterial al corpului. Și după aia cu niște alte instrumente la fel de subțiri, cam cât de firul de păr de subțiri, putem ajunge și naviga efectiv această autostradă în ghilimele, dacă vreți, până în apropierea uterului. De acolo, cu ajutorul substanței de contrast, care practic ne arată drumul, să zic așa, putem selecta vasele care irigă strict regiunile cu fibroame din uter și de asemenea putem vedea exact toată vasculația pelvină. Astfel, evităm să embolizăm arterele ovariene, care pot duce la infertilitate, practic, și ne asigurăm o procedură cât mai sigură, făcând chestia asta. După ce am ajuns în poziția ideală în care putem trata, introducem niște substanțe, niște particule de embolizare, se cheamă, care sunt ca niște grăunțe de nisip, cu niște dimensiuni care pornesc undeva de la 500 de microni până la vreo 900 de microni, în funcție de ce urmărim să tratăm. Și, practic, aceste particule intră o dată cu fluxul de sânge în sistemul arterial al fibromului și rămâne, practic, impactat în arterele care hrănesc fibromul. Practic, toată chestia asta duce la lipsa de nutriție acestui țesut care crește în uter. Ăsta e principiul metodei. Da. Deci sunt întrerupte cumva vasele de sânge care alimentează fibromul uterin? Exact, exact. Asta e pe foarte scurt principiul metodei. La final, după ce reușim și embolizăm ambele artere uterine, fiindcă dacă embolizez doar o arteră uterină, de exemplu cea dreaptă, cea stângă va prelua fluxul de sânge prin redistribuție și, practic, procedura e inutilă. Deci trebuie să embolizăm ambele surse arteriale și din dreapta și din stânga. După ce terminăm chestia asta, facem un mic pansament compresiv, respectiv un bandaj la locul puncției și cam asta a fost. Nu rămâne niciun fel de cicatrice, nu rămâne niciun fel de tăietură. Câte fibroame pot fi tratate odată în cadrul unei proceduri de embolizare? În cadrul unei proceduri de embolizare poți trata toate fibroamele uterine. Cât timp respecti tratamentul atât de partea dreaptă cât și de partea stângă, cât timp ții cont de elementele pe care ți le furnizează angiografiile, numărul fibroamelor uterine, vezi exact câte fibroame sunt, poziția acestora, dimensiunea lor, tipul de vascularizație pe care acestea le au, pentru că în anumite cazuri pot exista comunicări vasculare între fibroame și ovare. Și tu trebuie să știi exact unde te poziționezi cu cateterele, microcateterele, pentru a administra tratamentul care să țintească fibromul și să nu afecteze ovarul femei. După cum spuneam, poți trata toate fibroamele uterine. Dacă are un singur fibrom pacienta, îl tratezi pe acela. Dacă are trei, le poți trata pe toate. Până acum, care a fost cel mai mare număr de fibroame pe care l-ați tratat la o singură pacientă? Au fost tratate 4 fibroame uterine la o singură pacientă, într-o singură procedură. Cât durează procedura? Procedura durează în medie 30 de minute. Statistic, acesta este timpul care îți ia să tratezi ambele artere uterine și să obții un rezultat bun. Deci, într-o jumătate de oră pot fi tratate toate fibroamele uterine, nu e nevoie nici de operație, da. De internare e nevoie? Da. Practic, pacienta se internează, efectuează procedura și a doua zi pleacă acasă, 24 de ore. Într-o internare de 24 de ore, pacienta își tratează toate fibroamele uterine. Spuneați că nu se face o anestezie generală. Bănuiesc că se face o anestezie locală, totuși. Da, se face o anestezie locală la nivelul puncției, astfel încât pacientul să aibă chiar un confort total, să nu simtă nici măcar înțepătura acului cu care intrăm noi în sistemul arterial. Dar pe lângă asta, în timpul procedurii, mai primește niște calmante, niște antiinflamatoare, care oricum vor continua și după ce terminăm procedura la salon. Procedura în sine nu doare. Dar după procedură există o durere, în momentul în care efectiv tratăm toate fibroamele astea, dar care poate fi menegeriată cu terapie de asta de antidurere, cu calmante, cu antiemetice și așa mai departe. Și pacienta urmează pe perioada șederii în spital acest tratament care asigură confortul necesar post-procedural, practic. Dar de ce apar aceste dureri după intervenție? Din cauza faptului că se reconfigurează cumva exact. Circulația Exact. Sângelui? Deci, în momentul în care oprim fluxul din ambele artere uterine, vom ischemia fibroamele. Dar și o parte a uterului va suferi chestia asta. Această ischemie a uterului e o chestie care durează în jur de 24 de ore.
după 24 de ore, uterul își rea perfect aceeași vascularizație, aceeași grad de vascularizație care avea și înainte. Da? Dar, practic, perioada asta de ischemie a uterului poate fi dureroasă. Și de-aia noi știm că se întâmplă chestia asta, nu e o complicație, dar e așa cum funcționează metoda. Și de-aia suntem lângă pacientele noastre și încercăm să le oferim tot suportul pentru a trece de perioada asta de după tratament. Da, e important că știu de lucrul acesta și nu se sperie că ar fi vreo complicație, e ceva exact. Normal. E foarte important să avem o relație transparentă cu pacienta, să explicăm de la început la ce se aștepte. Astfel, eu zic că îi scădem și gradul de anxietate fiind o chestie nouă și e bine să avem mai și după aceea să putem păstra legătura cu pacienta, să ne asigurăm că totul e ok și că lucrurile au decurs cum trebuie. Dar ce se întâmplă după ce pacienta este externată? Mai are nevoie de tratament medicamentos? Trebuie să urmeze anumite în momentul reguli? De după procedură, înainte de externare, pacienta este văzută de medicul care a efectuat intervenția și echipa, medicul ginecolog, și îi se dă un dosar medical ce conține și o rețetă cu un tratament pe care ea trebuie să îl urmeze o perioadă de 5-7 zile. După externare, merge acasă, de regulă își ia câteva zile de concediu, undeva la 3-5 zile își poate relua activitatea, se poate întoarce la muncă și așa mai departe. La o săptămână are loc o convorbire telefonică de verificare a stării generale a pacientei, iar la o lună are loc prima evaluare RMN, urmată de o altă evaluare RMN la 6 luni. Oricum, în acest interval se ține un contact permanent cu pacienta, noi știm tot timpul dacă a apărut o problemă, îi facem recomandările necesare, ea este tot timpul informată și noi la fel, știm exact care este starea ei și îi oferim toate detaliile cum trebuie să procedeze mai departe. După cât timp de la intervenție se elimină cumva fibroamele uterine? De fapt, ce se întâmplă cu ele? Practic, după intervenția de embolizare, ne așteptăm ca fibroamele să-și reducă volumul. Reducându-și volumul, practic, și simptomele care le dau vor dispărea gradual. Efectul începe chiar imediat după procedură și atinge, să zicem, un maxim la câteva luni. O lună, două, trei, practic se ajunge la o scădere în jur de 40% din volumul fibromului la câteva luni. O parte din fibrome se pot necroza destul de mult, adică se pot lichefia. Acel țesut muscular de care vorbim în urma ischemiei se poate lichefia. Și de multe ori apar ca un fel de complicație eliminarea acestor resturi prin niște sângerări vaginale, care din nou trebuie să informăm pacienta că se poate întâmpla acest lucru, tocmai că e rezultatul lichefierii fibromelor care le-am tratat. Și că nu e neapărat o complicație, ci o reacție în ghilimele a tratamentului. Da, deci nu e neapărat de speriat asta. O evoluție naturală. Exact. Deci ele se reduc ca dimensiune, unele se elimină pur și simplu. Da, exact. Pacientele trebuie să știe că aceasta este evoluția naturală a fibromului uterin care a fost tratat prin embolizare. Au loc niște mici expulzii, cum se numesc, asociate cu niște minime sângerări atunci când aceste fragmente se detașează. El însă este bine ca să ne menționeze aceste expulzii atunci când au loc și să știm dacă ele sunt sau nu însoțite de dureri sau vreun grad de disconfort pelvin, pentru ca noi să le putem la rândul nostru recomanda un tratament pentru ameliorarea unor eventuale simptome neplăcute. Există riscul ca după embolizare să înceapă din nou să crească fibroamele? Fibroamele tratate, mă refer. În principiu, noi tratăm într-o singură ședință toate fibroamele. Există riscul, într-adevăr, la distanță, dar un risc foarte mic să mai există o creștere din nou dimensională. Important nu e creșterea dimensională care vedem noi în PRM, important e reapariția simptomelor. Dacă pacienta nu are simptome, noi ne-am atins scopul. Din nou, nu tratăm imaginea, tratăm simptomatologia. Da? Deci cam așa ar trebui
evaluate un pic rezultatele noastre și, în primul rând, prin prisma simptomatologiei pacientului. Are contraindicații această procedură, că pare așa mai simplă cumva decât o intervenție chirurgicală? Da, orice procedură de radiologie intervențională prezintă pe lângă indicații și contraindicații. Printre ele menționăm în primul rând sarcina, evident, datorită expunerii la radiații, pacienta și a tratamentului în sine. Pacientele care sunt de vârstă fertilă efectuează și un test de sarcină. Dacă pacienta are o tumoră malignă, de asemenea este o contraindicație, pentru că scopul tău este să tratezi o tumoră benignă, nu să embolizezi o tumoră malignă care are nevoie de cu totul și cu totul alte tratamente. Și aici, la fel, evaluarea prin imagistică, prin rezonanță magnetică, este un gold standard pentru a tria între o tumoră malignă și fibromele uterine. Alergiile la substanțe de contrast sunt niște contraindicații relative. Tulburările de coagulare, de asemenea, pot reprezenta contraindicații. Infecțiile active. Dacă pacienta prezintă o infecție, desigur că embolizarea fibromului uterin, închiderea unor vase, nu sunt un element favorabil în contextul unei infecții, acesta putându-se agrava, transformându-se într-o stare septică. Deci trebuie ținut cont și de acest fapt, și astfel că o infecție activă reprezintă o contraindicație la embolizarea fibromului uterin. Dar dacă vorbim de riscurile acestei proceduri, care ar fi acelea? Riscurile sunt, în primul rând, legate de apariția unor complicații, pe care, din nou, trebuie să le discutăm cu pacienta. În principiu, principalul risc de care ne teme e apariția unui sepsis. Sepsis înseamnă infecție. Oricât am face noi procedura de bine, în momentul în care avem niște fibrome de obicei mari, ele, în momentul în care se necrozează, se pot lichefia. În acel țesut ischemiat se poate grefa o infecție. În momentul în care, de o procedură, e posibil să apară dureri, după cum vă ziceam, dar o stare subfebrilă poate să persiste o zi sau două. În momentul în care această stare subfebrilă, adică febră sub 38 de grade, devine 38 de grade la 3-4 zile, începem să ne agităm un pic și trebuie să chemăm pacienta la un control să vedem exact dacă nu se întâmplă chestia asta. Practic, infecția e o complicație care poate să apară după procedură. Asta e undeva la 2%. Și odată ce o recunoaștem, tratamentul este foarte simplu. E tratament antibiotic. Din nou, noi nu suntem doar noi, suntem într-o echipă cu niște colegi ginecologi și oferim pacientei întreaga gamă de soluții în caz că apare ceva de genul ăsta. O altă complicație care poate să apară are legătură cu acea fragmentare a fibromelor post-embolizare. De obicei, se fragmentează, se lichefiază și se elimină pe cale vaginală. Dar se poate întâmpla ca niște bucăți mai mari să vină și să blocheze, practic, cavitatea uterină și atunci e nevoie de un tratament, într-adevăr, mai complicat. Alte complicații sunt rare și sunt legate de locul accesului. Rarisim se poate întâmpla să apară o vânătaie la locul puncției, dar astea sunt niște chestii banale, se tratează prin niște creme și așa mai departe. Dar principalul risc care poate să apară e cel de sepsis. Și de asta e foarte importantă comunicarea cu pacienta. În caz care e foarte simplu să rezolvăm ceva de genul ăsta în primele stadii, decât să aflăm după 2 săptămâni că pacienta face febră 39 și noi habar n-aveam. Apropo de asta, la ce ar trebui să fie pacienta atentă după embolizare, ca în cazul în care apare ceva, să anunțe imediat medicul sau să ajungă la medic la timp? După cum menționa și Radu, este fundamental contactul frecvent cu pacienta prin telefon. Ea anunță reprezentanții noștri și împreună cu întreaga echipă decidem care sunt recomandările optime pentru o eventuală problemă pe care pacienta o are. Din start, pacientei îi se menționează că se va lua legătura cu dânsa telefonic pentru a fi informați despre evoluția stării ei, fie că a fost o stare pe care pacienta a tolerat-o ușor sau a avut eventuale probleme, dacă da, care sunt aceste probleme și noi îi transmitem cum își poate ameliora starea generală. Și apoi intervine valorile imagistice și consultul ginecologic ce are loc la o lună, un consult ginecologic de control.
Aș vrea să vorbim puțin și despre eficiența acestei proceduri în comparație cu intervenția chirurgicală, însă o să discutăm toate astea după o scurtă pauză. Pauză și revenim.
Ne-am reîntors în platoul Telemedica, discutăm despre embolizare, o procedură care poate elimina fibromul uterin fără operație. Într-o jumătate de oră pot fi eliminate toate fibromele uterine. E o procedură care ține de medicina intervențională. Înainte de pauză, vă spuneam că aș vrea să discutăm puțin despre eficiența acestei proceduri, pentru că, într-adevăr, nu este foarte promovată sau foarte cunoscută și... aș vrea să știu în comparație cu intervenția chirurgicală. Da. Toate studiile au demonstrat, precum EMI sau REST, au arătat exact cât de eficient este metoda de embolizare a fibromului uterin. Este o metodă sigură și eficientă. Anual peste 1 milion de femei aleg să se supună intervenției de embolizare pentru fibrom uterin. Este o procedură cu sângerări mult mai mici decât în cadrul intervențiilor chirurgicale, pentru că, după cum spunea și Radu, e minim invazivă printr-o singură puncție. Tu accesezi arterele și apoi doar navighezi și administrezi tratamentul de închidere a vaselor, efectuezi niște angiografii pentru verificarea închiderii complete și apoi efectuezi o hemostază manuală. Deci sângerarea în timpul procedurii este infinit mai mică decât în contextul intervențiilor chirurgicale. La fel, faptul că există o singură poartă de acces aproape invizibilă, minimă, scade și riscul de infecție. Faptul că tu nu manipulezi efectiv organul, ci doar lucrezi în interiorul vaselor, să spunem așa, scade riscul de infecție și complicații post-intervenție. Complicațiile post-intervenție sunt net reduse față de intervențiile chirurgicale. Și plus că aș menționa eu că în unele situații e metoda care cumva salvează fertilitatea și uterul femeii respective. Asta e principala operație care, cel puțin propusă la noi, e histerectomia. Care e o operație care se face de foarte multă vreme. Colegii mei ginecologi care fac chestia asta sunt obișnuiți cu acest tip de operație, dar care duce la, evident, infertilitate. Acum, ca și soluție, embolizarea de fibrom uterin tocmai poate fi o soluție pentru aspectul infertilității la femeile care au infertilitate prin prezența unui fibrom uterin. Deci noi putem oferi pacientelor noastre această șansă a unei sarcini normale, care practic va, de exemplu, sunt întrebat de multe ori la câte vreme după embolizarea de fibrom uterin pot avea o sarcină. În principiu, cam de la 6 luni încolo, uterul își revine perfect și e foarte bună ca și situație pentru dezvoltarea unei sarcini normale. Deci, din nou, oferim pacientelor noastre șansa unei sarcini normale. Asta ar fi diferența față de, evident, histerectomie. Da. Studiile au arătat că regresia volumului este foarte rapidă, ca să-l completez pe Radu. Undeva la 40% se reduce volumul după embolizare în primele 3 luni și se ajunge la o reducere de volum de 65% la 6 luni. Aceasta este o medie a scăderii volumului. Implicit și simptomele sunt mult mai scăzute sau dispar complet. Deci, dar după embolizare se poate obține o sarcină pe cale naturală sau e nevoie de fertilizare in vitro sau de alte tehnici? Aici de indicațiile le stabilesc, medicii ginecologi, este în sfera lor decizională. Contează pe lângă prezența sau absența fibromului și starea generală a cavității uterine, endometrului. Sunt niște elemente foarte importante de care trebuie ținut cont, dar intră în competențele medicului ginecolog. Care... Da, și factorii hormonali. Da, și factorii hormonali, exact. Dar cauzele mecanice, că despre asta discutăm până la urmă, noi le putem elimina. Da. Dacă asta e doar singura cauza infertilității, lucrurile se rezolvă și nu trebuie altceva mai mult. Dacă pacienta pe lângă un fibrom are și alte probleme, deja lucrurile se complică, dar mai zic, din nou, în echipă le putem rezolva pe toate. Deciziile se iau într-o echipă multidisciplinară, nu luăm niciunii decizii de capul nostru, discutăm unii cu alții și stabilim care este indicația optimă pentru pacientele respective, mai ales pentru pacientele tinere care își doresc copii.
ce se poate face pentru a le aduce, pentru a ca ele să-și atingă acest obiectiv. Mă uitam că avem o întrebare pe Facebook. Una dintre urmăritoare ne întreabă, de fapt ne spune că a făcut procedura de embolizare și că fibromul s-a redus de la 9, cm la 7 în aproape un an de zile și că simptomele au dispărut parțial. Și ce părere aveți despre asta? E un răspuns bun. Acum, ca volum s-a redus destul de mult. Că, practic, vorbim de un cerc cu sfera de 9 cm și de un cerc de sfera de 7 cm cu mamă. Reducerea asta dimensională e de așteptat. Important e simptomatologia. Acum, în ce măsură această simptomatologie a fost, imediat după embolizare a fost ok și a fost mult mai bine și după aia au revenit simptomele, se poate discuta chestia asta. Dacă gradul în care revenit e mult mai mic și e tolerabil, părea mea că n-ar trebui să facem mai lucru să ne alarmăm, având în vedere că avem deja un răspuns dimensional bun al nodulului. Dacă, din nou, simptomele devin invalidante, putem discuta de terapii ulterioare. Dar deocamdată, dacă avem răspuns dimensional și simptomatologia care are doamna e controlată, să zic așa, și niște limite acceptabile, nu cred că avem nevoie de tratamente suplimentare. Da. Și exact. Și embolizarea este o procedură care își arată efectele în timp. Față de alte intervenții din sfera terapiilor endovasculare din radiologia intervențională, care își arată rezultatele în câteva zile, efectele embolizării apar aproape imediat, dar continuă pe parcursul lunilor și a primului an de la intervenție. Și aș mai avea eu o întrebare referitor la asta, că spuneați că efectele se văd în ani de zile și că există uneori și situații în care fibroamele își pot mări din nou volumul. În această situație se poate repeta embolizarea? Sigur că da. Da. Se poate repeta fără nicio problemă. Embolizarea fibromului poate fi și repetată. De obicei, repetarea se produce într-un număr mic de cazuri, frecvent în cazul fibroamelor cu dimensiuni foarte mari. Acestea, într-un număr mic de cazuri, pot necesita, dacă simptomele persistă, cum spunea și Radu, pot necesita o reintervenție, dar reintervențiile sunt într-un număr foarte, foarte, foarte mic de cazuri. Mai avem o întrebare, tot așa cineva ne spune că o doamnă care are un fibrom voluminos, hiperenoree și anemie și dacă, de fapt, care ar fi, cred, soluția de tratament ca să poată avea copii după? Păi depinde foarte mult de vârsta doamnei și cred că cel mai corect ar fi să vină la noi la un consult, să putem vedea întregul dosar al dânsei, să o putem examina, eventual, dacă are un remene, să vedem exact poziția fibromului și sunt sigur că putem găsi cea mai bună soluție. Dificultatea medicinei e diagnostic. Important să avem un diagnostic corect. Odată ce avem un diagnostic corect, sigur vom avea și metoda de terapie cea mai potrivită pentru dânsa. Dar totul pornește de la datele inițiale. Dacă clar dânsa are o indicație de a face ceva. Exact. Acum, păi, doamna spunea de operație. Dacă după operație ar mai putea obține o sarcină, dar dacă e un fibrom foarte mult, voluminos... Depinde foarte mult, exact. Depinde la cât de mare e fibromul și depinde dacă poate fi operat doar acel fibrom. Din punctul meu de vedere, se poate emboliza și putem încerca așa. Dar, asta e momentul în care avem, evident, toate datele. Și încă o întrebare ar mai fi dacă fibromul pediculat se poate emboliza. Am menționat mai devreme. Răspunsul este da, fibromele pediculate se pot emboliza. Până în urmă cu câțiva ani, era considerat o contraindicație relativă pentru că datorită tehnicilor care se efectuau în embolizarea fibromului uterin anterior, respectiv folosirea unor particule mai puțin avansate ca cele pe care noi le folosim astăzi, exista un risc de detașare al fibromului uterin în exteriorul uterului, dacă este vorba de un fibrom subseros, sau în interiorul cavității uterine cu producerea altor efecte complet neplăcute, dacă este un fibrom submucos. Dar astăzi consider că se pot emboliza în siguranță și fibroamele pediculate. După procedura de embolizare, evoluția fibroamelor depinde
într-o măsură de, nu știu, de pacienta respectivă? Sau ține doar de procedură, cumva? Ține mai mult de procedură. Adică dacă mă întrebați dacă pacienta trebuie să facă ceva în mod activ pentru a îmbunătăți rezultatul embolizării, nu prea cred că poate să facă nimic. Astea sunt chestiile care țin de procedură. Adică nu, oricum, un stil de viață sănătos recomandăm tuturor. Dar nu asta neapărat va avea un efect asupra embolizării, să zic așa. Care ar fi pacientele care apelează de obicei la embolizare? Sunt paciente tinere, paciente mai în vârstă? E vorba de paciente la premenopauză, undeva cu vârste cuprinse între 30 și 50 de ani, dar sunt uneori și paciente mai tinere de atât. Apropo de asta, care a fost cea mai tânără pacientă care a avut nevoie de embolizarea unui fibromuterin? 27 de ani, cam așa. Destul de tânără. Da. Și sunt paciente simptomatice. Subliniem acest element. Și ele se prezintă pentru toată panoplia de simptome pe care le-am menționat. Sângerările de toate felurile, cu intensități și durate variabile, durerile la nivel pelvin sau dureri care iradiază către membrele inferioare, durerea în timpul actului sexual, urinările frecvente, turburile de tranzit intestinal, toate acestea le orientează pe paciente. Dar cum ajung de obicei pacientele să afle de această procedură? Ei, uite, asta e o întrebare foarte bună. Principala problema a procedurilor noastre de radiologie intervențională e tocmai vizibilitatea lor. Din păcate, nu multă lume știe de aceste chestii. Marea majoritatea pacientelor vin prin cercetarea lor proprie, căutând pe internet diferite resurse. O mică parte vin și prin recomandările altor colegi, să zic așa, ginecologi, chirurgi și așa mai departe, care știu că există această procedură și care pot îndruma mai departe pacientele către această cale. Dar ideal ar fi ca în orice fel de altă afecțiune să te poți informa, să poți să ai datele cele mai corecte apropo de afecțiunea ta și în secundar după aceea să decizi în funcție de aceste informații. Dar e bine să fii informat de la început și e dreptul pacientului să ceară aceste informații. Evident. Și bănuiesc că informațiile le poate obține de la medicul care practică exact, așa sigur, ceva, pentru că el și e cel mai bine despre procedura respectivă. Absolut. Când pacientele vin pentru embolizare, e necesar să aibă un întreg dosar de analize sau cum se procedează? Desigur, ele vin în feluri diferite. Unele vin doar cu niște fițuici, să le spunem așa, cu niște, dar cu un tablou simptomatic ce ne orientează destul de vreme în timpul discuțiilor cu ele asupra existenței unui posibil fibromuterin. Însă e destul de des vin cu investigații puține efectuate, însă noi, echipa care efectuează toate aceste prelucrări de informații, le menționează exact ce trebuie să pregătească mai departe. Sunt destul de puține paciente ce vin cu un dosar complet, investigații, hemoleucograme, biochimie, analize hormonale, care sunt foarte importante, evaluările ecografice transvaginale și foarte puține cu evaluările de rezonanță magnetică. Dar noi le recomandăm să facă și aceste examinări. Sunt foarte deci importante. Așa e indicat să vină cu toate recomandăm analizele. Să vină, dacă, e totul mult mai ușor. E totul mult mai ușor. Cert că chiar dacă vin la început, la prima discuție care avem, pacientele sunt informate cam de ce ar trebui să vină la o discuție cu noi ca să între timp să-și adune aceste informații și legate de analize de laborator și de imagistică și așa mai departe. În momentul în care vin la noi, trebuie să fie un pic mai eficient. Avem un fel de algoritm care îl cerem pacientelor și care sunt informate la început cam ce ar trebui să ne aducă în momentul unei consultații. Am înțeles. Aș vrea să mai discutăm despre radiologia intervențională și despre, nu știu, alte afecțiuni în care poate fi utilă, însă va trebui să luăm din nou o scurtă pauză. Pauză și revenim.
Ne-am întors în platoul Telemedica. Discutăm despre afecțiuni care pot fi tratate prin radiologie intervențională. Înainte de pauză am vorbit despre embolizarea fibromului uterin, o procedură minim invazivă care permite eliminarea tuturor fibromelor uterine în doar o jumătate de oră. Înainte să trecem și la alte afecțiuni care pot fi tratate prin radiologie intervențională, aș vrea să vă întreb dacă embolizarea fibromului uterin poate fi făcută într-un spital public și dacă este o procedură decontată. Embolizarea fibromului uterin nu este o procedură decontată. Ea poate fi făcută și în spitalele publice și în spitalele private, și în rețelele publice și în rețelele private. Dar nu e decontată. Nu e decontată această procedură. Ce alte afecțiuni pot fi tratate cu ajutorul radiologiei intervenționale? Că despre fibrom uterin am discutat și pare așa o soluție minune, da, cumva. Nu e singura soluție care putem oferi pacientelor și pacienților în general. Noi putem trata o grămadă de alte afecțiuni și deja în radiologia intervențională s-au format grupuri de colegi care se ocupă strict de anumite patologii. De exemplu, avem colegi care fac neuroradiologie intervențională și se ocupă de patologia neurologică. De exemplu, în România, accidentul vascular cerebral reprezintă o problemă adevărată de sănătate și sunt foarte mulți pacienți care ajung să aibă dizabilități, ajung să aibă practic un prognostic de viață mult redus în urma acestor afecțiuni vasculare cerebrale și care pot fi tratate prin metode de radiologie intervențională. De exemplu, accidentul vascular cerebral înseamnă un chiar de sânge care ajunge într-o arteră a creierului. Noi putem ajunge prin același tip de procedură la nivelul acelei artere și putem extrage chiagul de sânge și putem practic restabili fluxul de sânge către creier. Metodă foarte elegantă, în afară se face de multă vreme într-un mod curent chestia asta. La noi există niște demersuri și deja colegii mei au început să facă lucrurile astea, dar într-un volum, din păcate, insuficient. La acoperirea care o putem oferi noi pacienților la nivelul întregii țări, lucrurile sunt încă insuficiente. Și aici eu sper că și autoritățile și pacienții să fie deja un pic în temă că există și alte metode prin care pot avea soluții, inclusiv un diagnostic așa sever ca un accident vascular cerebral. Pe lângă partea de neuroradiologie, care are o mulțime de alte chestii foarte elegante care se pot face, nu neapărat prin tăietură, ci prin metodele noastre de radiologie intervențională, avem metode de tratament pentru pacienții oncologici, care, din păcate, este o categorie foarte mare de pacienți în România. Începe aproape să egalizeze mortalitatea prin boli cardiovasculare, mortalitatea prin cancer la noi. Sunt mulți pacienți care sunt, practic, se luptă cu o boală cronică deja, de-a lungul a multor ani. Sunt niște pacienți care sunt operați, sunt tratați prin chimioterapie, sunt efectiv plimbați prin foarte multe specialități ale medicinii și tratamentul cărora noi avem un rol destul de important, mai ales în tratamentul metastazelor hepatice, a tumorilor hepatice primitive și în tratamentul icterului, care din păcate e o complicație a cancerilor din sfera digestivă. Și tuturor acestor pacienți e bine să le transmită mesajul că există întotdeauna o șansă. Există întotdeauna mai mult decât du-te acasă că ai cancer și o să mori și aia a fost tot. Important este să te informezi, important este să ceri medicului tău aceste informații, sigur nu mai nimic de făcut, cât de complicat e, în ce stadiu sunt și așa mai departe. În funcție de aceste informații, pacienții pot ajunge la noi. Dar trebuie să știm de la început că există niște metode prin care nu neapărat că operăm fără bisturiu, dar în care oferim pacienților șansa la viață, la mai multe luni, la ani de viață, care pot avea o viață perfect normală prin metodele astea de tratament. Iar aceste luni sau acești ani de viață în plus le pot da șansa pacienților să aibă acces la terapii care se dezvoltă cu timpul, pentru că cercetarea în cancer continuă. Adică nu e vorba doar de câteva luni în plus de viață, e vorba de... Da, o șansă. Sunt foarte multe povești de acest gen în care s-a ajuns ca pacienții să supraviețuiască mai mult și să beneficieze de noi terapii, precum, nu știu, imunoterapia, ce le-a schimbat complet speranța de viață și situația. Le-a schimbat viața complet. Într-adevăr, așa este. Și așa cum spuneam, slavă Domnului că cercetarea în cancer continuă. Mă rog, acum în perioada asta bănuiesc că nu într-un ritm atât de accelerat. Pentru medici continuă și în perioada aceasta.
Dacă vorbim de radiologie intervențională, ce tipuri de cancere pot fi tratate cu ajutorul radiologiei intervenționale? Se pot trata o serie întreagă de tipuri de cancere. Frecvent se tratează tumorile din cadrul patologiei hepatobiliopancreatice, metastazele tumorilor de pancreas la nivel hepatic se pot distruge fie prin radiofrecvență, prin administrarea unui printr-un generator și a unor electrozi de curent electric în interiorul tumorii, cu ajutorul tratamentelor cu microunde, cu ajutorul ablațiilor cu laser, pot fi distruse leziunile tumorale hepatice atât timp cât ele se încadrează în anumite criterii. Ca tratament paliativ pentru tumorile de căi biliare vorbim de drenajele biliare, de stentările cu stent grafturi biliare. Sunt foarte, foarte multe proceduri de care putem discuta. Desigur, despre chemoembolizarea transarterială hepatică, o procedură endovasculară de administrare atât a chimioterapiei locale la nivelul hepatocarcinomului și metastazelor de cancer colorectal, cât și a închiderii vaselor care hrănesc aceste tumori. Deci e un principiu asemănător cu embolizarea fibromului uterin. Da, oarecum asemănător. Fiind vorba de o patologie oncologică, pe lângă embolizare apare și cuvântul chemo, de administrarea unui chimioterapic ce se amestecă cu acele microsfere absorbabile. Da, avantajul foarte mare al acestei chimioterapii țintite că e exact asta, e chimioterapie țintită, adică nu apar reacțiile adverse a unei chimioterapii sistemice. Din păcate, chimioterapia sistemică afectează tot organul, tot corpul, scuze, nu doar organul țintă. Exact. În momentul în care noi reușim să punem chimioterapii cu strict în tumor, evident, aceste efecte adverse sunt zero. Și plus că efectul susținut local e mult mai mare decât în orice fel de chimioterapie care o faci pe cale sistemic. Toată ideea e să poți selecta pacienții într-un anumit stadiu al bolii, ei să ajungă la niște stadii care se pot trata și atunci efectele și rezultatele sunt absolut spectaculoase, într-adevăr. În patologia hepatică, cum zicea și Mihai, sunt foarte multe metode prin care noi putem distruge acest tip de tumori. Și sunt metode care le folosim și care sunt superioare uneori chirurgiei. Chirurgia are niște limitări apropo de pozițiile acestor noduli, apropo de stadiul de afectare a ficatului în general. De exemplu, un pacient cirotic care are o ciroză și pe care se grefează și un cancer, devine extrem de complicat, fiindcă această chirurgie deschisă nu are niște riscuri mult prea mari față de beneficiul procedurii, ca să zic așa. Și atunci acești pacienți au o șansă foarte mare de a obține rezultate similare chirurgiei cu metodele noastre de radiologie intervențională. Ce aș vrea să spun și e foarte important, zic eu, de menționat, e diagnosticul de cancer. Sunt foarte mulți pacienți care au diagnosticul de cancer pus fără biopsie. Noi avem la dispoziție o grămadă de metode de a ne dirija aceste biopsii. Diagnosticul de cancer în lumea asta nu e suficient să spui cuvântul cancer. Sunt 1 milion de subtipuri de celule tumorale și tratamentul mai departe se face pe baza acestui subtip tumoral. Pentru a obține acest diagnostic este nevoie de o biopsie și biopsia se poate face cu un ac, pur și simplu. Un ac care îl ghidăm cu ajutorul ecografului sau cu ajutorul computer tomografului și obținem exact diagnosticul corect al pacientului. Dacă și tipul de cancer. Exact. Dacă pornim de la începutul drumului acest alun cu un diagnostic prost, fără o biopsie sau fără niște informații suficiente, drumul nu va fi ok. Dacă pornim de la început cu niște principii corecte, atunci lucrurile vor merge într-adevăr bine. Dar asta e un mesaj care vreau să transmit, că putem oferi acestor pacienți un diagnostic de la început și după aia o suită de alte tratamente care urmează din acest diagnostic inițial. Spuneați că sunt multe situații în care se pune diagnosticul de cancer fără biopsie. Da, din păcate da. De ce se întâmplă acest lucru? Sunt două motive. Într-adevăr, biopsia, știu că e o analiză care durează mai mult timp. Practic, sunt doi factori. Unul, cel mai important din punctul meu de vedere, ține de faptul că lumea nu știe de acest principiu care e esențial în oncologie. Diagnosticul de cancer nu se pune pe baza unei ecografii, pe baza unui CT sau RM. Cancerul reprezintă practic o boală care trebuie să demonstrezi la nivel histologic. Ca să demonstrezi la nivel histologic, îți trebuie o bucățică din acea tumoră. Acum, biopsia se poate obține de multe ori, minim invaziv, cum facem noi, cu ajutorul acelui act de biopsie. Dacă nu putem noi, pot face colegii mei de la chirurgie deschis, să zic așa, sau metodă de laparoscopie. Dar
Asta e majoritatea cazurilor atâta vreme cât trimiți pacientul pentru o biopsie. În anumite cazuri, într-adevăr, e foarte greu de a obține efectiv acest fragment. Dacă tumora e foarte profundă, dacă afectează niște organe care sunt critice, dacă, de exemplu, tumora e lângă aortă și o biopsie ar însemna niște riscuri foarte mari, într-adevăr, trebuie să găsim alte metode de a diagnostica aceste cancere. Dar, deocamdată, la momentul ăsta, biopsia e esențială pentru a spune diagnosticul clar de cancer. Din păcate, sunt mulți pacienți care noi vin cu diagnostic de cancer, dar fără un document histologic. Asta e o problemă. Și fac terapii, fac foarte multe chestii, dar fără un diagnostic inițial, nu corect sau incorrect, fără un diagnostic inițial. Și bănuiesc că în funcție de diagnosticul pus cât mai exact, se poate stabili și un tratament personalizat, cumva, că deja suntem... Da, suntem în epoca terapiilor personalizate. Da. După cum menționai și în cazul embolizării fibromului uterin, e o situație asemănătoare. Cu cât ai mai multe informații, cu atât tratezi, totul mai este mult mai țintit. La fel, echipa multidisciplinară, colaborarea cu echipa de oncologi, medici anatomopatologi, gastroenterologi, chirurgi, este fundamentală. Schimbul de informații, bordurile oncologice sunt un element de foarte mare ajutor în găsirea cele mai bune opțiuni de tratament pentru pacienți. Spuneați că chemoembolizarea cancerului hepatic se poate face doar în anumite cazuri, doar pentru anumiți pacienți. Despre ce situații vorbim? În principiu, chemoembolizarea e o metodă care are rezultate excelente pentru anumit subset de pacienți. Ea, teoretic, se poate face oricărui fel de metastază, oricărui fel de cancer, dar nu va avea același rezultat, acel rezultat susținut, că despre asta e vorba. Exact. În principiu, e foarte important rezultatul. Chemoembolizarea are, practic, două mari indicații acceptate la nivel internațional în momentul ăsta. În primul și în primul rând, discutam de hepatocarcinom. Hepatocarcinom e o tumoră care se dezvoltă pe un ficat cirotic și o complicație sau mai bine zis, o evoluție a cirozei. Pentru care ciroza, care evoluează de foarte multă vreme, fie că e ciroza alcoolică sau ciroză virală, poate dezvolta niște noduri care sunt canceroși. Acești noduri canceroși au un aspect tipic pe CT-PRM și în momentul în care apără acest tip de noduri, ei de obicei nu prea sunt operabili. Nu sunt operabili prin chirurgie deschisă, fiindcă un ficat cirotic care va fi operat are niște riscuri operatorii foarte mari, de sângerare, de decompensare a funcției ficatului și așa mai departe. Deci, principala indicație care noi o folosim e acest tip de nodul, care, din păcate, nu e un nodul rar. Noi îl vedem din ce în ce mai des, fiindcă sunt multe afecțiuni hepatice care ajung în stadiu cronic și după aceea în ciroză și care, din păcate, sunt scăpate de sub control și ajung să dezvolte și acest tip de cancer. După aia, un alt subset de patologie care putem trata sunt metastazele după cancerul colorectal. Din păcate, cancerul colorectal e o problemă de sănătate publică în România. Nu avem un program de screening care să ne spună că să avertizeze pacienții că s-ar putea să apară această problemă, nu se face colonoscopie de screening, nu se fac alte teste de screening și, din păcate, noi vedem chiar la pacienți foarte tineri de 20-30 de ani cancer de colon cu metastaze hepatice. În cadrul pacienților cu metastaze hepatice, noi suntem un fel de adjuvant sau de un alt în plus a oncologului, care în momentul în care își face tratamentele și vede că nu obține rezultatele care le sconta, poate apela la ajutorul nostru. Și noi putem oferi acestor pacienți soluția de chemoembolizare. Deci, practic, două afecțiuni destul de frecvente la care noi avem rezultate foarte bune prin chemoembolizare. Și pacienții cum află de obicei despre această procedură? Pentru că trebuie să recunosc că nici eu nu știam foarte multe lucruri. Practic, noi lucrăm, întotdeauna am respectat un principiu care mi se pare esențial în orice alt domeniu al medicinii. În oncologie e foarte important să lucrăm în echipă și să fim onești și transparenți unii cu ceilalți, să punem pacientul pe primul loc și în echipa asta care ne-o formăm, să informăm pacientul că, uite, poate sunt niște chestii care nu pot să le fac eu ca și chirurg, dar am un coleg care poate să le fac. Și de obicei, trimiterile care le avem ale pacienților sunt de alți colegi. Sunt foarte puțini pacienți informați că există niște terapii medicale care îi pot ajuta, ca să zic așa, la fel de eficient ca metodele obișnuite până acum, cum ar fi chimioterapia sau chirurgia sau așa mai departe. Dar se pot combina aceste metode de tratament cu altele, fără ca pacientul să fie în pericol? Sigur că da. Multe metode sunt complementare.
aș putea exemplifica prin rezolvarea de către radiologie intervențională a unor complicații postoperatorii pentru tratamentul chirurgical al unor tumori, materializate prin apariția unor fistule biliare, în acest caz după evaluările computer tomografică sau prin imagistică, prin rezonanță magnetică. Evaluăm exact anatomia, situația, rapoartele pe care le prezintă fistula și putem efectua, de exemplu, un drenaj biliar, care mai încolo se poate completa cu un stent biliar, un stent graft biliar, ce închide acel orificiu de extravazare al bilei. Sunt foarte multe situații. Putem combina și în interiorul radiologiei intervenționale diferite tehnici pentru tratarea unor leziuni. De pildă, cum spunea și Radu, vorbea de tratamentul prin chemoembolizare. În cazul unor anumite leziuni care sunt mai voluminoase, de regulă de hepatocarcinom, le putem combina chemoembolizarea și ablația, acea distrugere prin administrarea unui curent electric în interiorul tumorii, prin ablație prin radiofrecvență, pentru că noi știm că această chemoembolizare crește dimensiunea ce poate fi tratată prin radiofrecvență, dimensiunea tumorii ce poate fi tratată prin radiofrecvență. Deci există o serie de conexiuni și legături ce se pot face atât în interiorul radiologiei intervenționale oncologice pentru tratarea unor patologii, cât și între radiologia intervențională oncologică și tratamente oncologice sau tratamente chirurgicale. Și se potențează unele pe altele, o relație dinamică de ajutorare, să spunem așa. Cât de des se folosesc, de fapt, metodele de radiologie intervențională în tratarea cancerului în România și dacă putem face o comparație cu alte state? Păi, în principiu, din păcate, la nivel național nu putem vorbi de o reprezentare a radiologiei intervenționale oncologice. Deci noi nu putem face față, deocamdată, ca și număr de specialiști, numărului foarte mare de cazuri care ne-ar putea fi adresate. Deci o problemă ar fi că nu sunt suficient specialiști în radiologie intervențională în România. Principala problemă, principalele probleme ar fi două. Unu, că încercăm să creăm practic o specialitate, să dezvoltăm oameni care să vină și să facă aceste tipuri de proceduri, fie că vorbim de fibromătrie, fie că vorbim de hepatocarcinom sau orice alt tip de procedură și care să meargă în teritoriu și să putem distribui, să formăm un fel de rețea națională care să vină în ajutorul acestor pacienți. Adică dacă tu locuiești la Timișoara, ar fi bine să ai același standard de îngrijire ca și la București. Evident, există centre terțiare unde se vor face lucrurile mai complicate, dar lucrurile obișnuite, banale, se pot face și în teritoriu. A doua problemă în acest tip de procedură e faptul că deocamdată nu sunt decontate de casa de asigurări, cel puțin nu sunt decontate la valoarea lor reală. Și accesul pacienților e limitat deocamdată. Într-un centru de volum mare ca al nostru, ajungem să tratăm aproape 2000 de pacienți pe an, într-o echipă de 3-4 oameni. Dar lucrurile, dacă ne-am putea translata la nivel de teritoriu, ar însemna un impact foarte mare în tratamentul acestor pacienți și în ani de viață pentru ei. Cu niște eforturi care, din punctul meu de vedere, au început să se facă, s-au cumpărat angiografe în multe centre universitare. Încercăm să formăm oamenii și să dezvoltăm această ramură, să zic așa. Apropo de asta, e nevoie de o aparatură costisitoare? Când vorbim de radiologie intervențională, ar putea fi și asta o problemă? Angiografele sunt un lucru necesar. Ele încep să apară din ce în ce mai multe centre, nu numai în capitală și orașele mai mari, dar și în alte orașe un pic mai mici. Dar un lucru foarte important pentru radiologii intervenționiști este reprezentat de existența consumabilor de radiologie intervențională. Pentru că acelea sunt elementele cu adevărat costisitoare și unde se întâmpină reale probleme în anumite cazuri și în a efectua cele mai simple gesturi. Există disponibilitatea unor proiecte de cercetare, unor programe ce ajută foarte mult din punct de vedere financiar în a achiziționa aceste consumabile, ce salvează vieți. Dacă vorbim de radiologie intervențională în cancer, oamenii pot găsi și în restul țării sau
centre în care să... Din păcate, prea puține centre. Să aibă acces la tratament? Din păcate, prea puține centre. Marea majoritate se fac în continuare în București. Sunt colegii mei în țară care au început să facă proceduri similare și la Iași, și la Cluj, și la Timișoara, și așa mai departe, dar, mai zis, principala limitare e și cea financiară. Și având un număr foarte mare de pacienți care ar putea beneficia de chestia asta, ajutorul statului ar fi o chestie extraordinară pentru domeniul acesta. Care ar fi avantajele chirurgiei intervenționale când vorbim de cancere? Pentru că, așa cum spuneați, cancerul chiar e o problemă și mortalitatea prin cancer ar putea... În primul și primul mortalitatea prin boli, noi le putem adresa unor pacienți care nu mai au altă șansă. Că de multe ori vin pacienți la noi care textual ne spun, mie mi s-a zis că o să mor în 3 luni. Și lucrul ăsta nu e adevărat, fiindcă eu știu, Mihai știe, că avem niște metode în care îi putem oferi an bun de viață. Atunci, evident, avem un impact în tratamentul acestor pacienți. Și până la urmă, lucrurile nu pot fi măsurate în bani, vorbim de viața unui om. Și, din păcate, ne lovim totuși de aceste probleme. Impactul radiologiei intervenționale oncologice nu e o chestie care o să o demonstrăm noi. Deja demonstrată în Europa de multă vreme. Noi nu inventăm roata acum. Sunt proceduri care se fac de zeci de ani de zile în alte părți. Noi încercăm pur și simplu să translatăm experiența europeană în domeniul nostru. La noi în țară, cam de cât timp se fac aceste proceduri în oncologie? Deci, radiologia intervențională oncologică la noi cred că are o istorie de aproape 10 ani. 10. Cam așa. În condițiile în care încet, încet am încercat să dezvoltăm aceste proiecte care sunt nu numai locale în spitale de stat, dar și la nivel național, să putem distribui în ghilimele, să zic așa, acest tip de tratament. În ce situații se folosește cel mai des în radiologia intervențională în oncologie? În experiența noastră, un număr foarte mare de cazuri îl reprezintă proceduri deja consacrate, precum chemoembolizarea în hepatocarcinom sau în metastazele cancerului colorectal și în patologia căilor biliare. Acestea reprezintă un număr foarte, foarte mare de cazuri. Însă, odată cu trecerea timpului și creșterea vizibilității, lentă ce-i drept, dar există o creștere a vizibilității, s-au implementat noi proceduri. Distrugere prin radiofrecvență, prin microunde, ablație prin laser. De asemenea, am realizat și proceduri de tratament al complicațiilor din ciroza hepatică. Pentru că în afara cirozei, în cazul cirozei, în evoluția ei, cum spunea și Radu, ea poate să ajungă la hepatocarcinom sau poate să ajungă la sângerări, apariția lichidului de ascită ce nu răspunde la tratament. Și în acest context, noi am încercat să oferim pacienților și tratamentul acestor sângerări ale varicelor gastroesofagiene sau ale ascitei refractare la tratament prin procedura de șunt portosistemic transjugular, pe care transjugulară, sau de embolizare efectivă a varicelor pe care colegii noștri de la gastroenterologie nu le puteau aborda, varicelor gastroesofagiene pe care colegii de la gastroenterologie nu le puteau aborda, desigur toate într-un context minim invaziv, cât se poate minim invaziv. E clar că există situații în care radiologia intervențională chiar e singura soluție. Păi da, practic, ceea ce și Mihai mai devreme cu șuntul sistemic, portosistemic, mă rog, care ajută extraordinar mult pacienții cu ciroză și care de multe ori nu mai e nevoie de transplant hepatic, care practic ar fi ultima lor soluție. În acești pacienți le eliminăm nevoia de transplant hepatic sau împingem foarte mult în timp această nevoie de transplant hepatic. Creează o punte către transplantul hepatic. Ei exact. Poți aștepte în siguranță pe lista de transplant fără sângerări variceale care le amenință viața și așa mai departe. Și chemoembolizarea are hepatocarcinomului, da, are același efect la pacienții listați pentru transplant.
Se poate folosi, se pot folosi aceste metode de radiologie intervențională în orice stadiu al cancerului? În principiu... Pentru că vorbeați foarte mult de metastaze, deci mă gândesc da, că e foarte utilă în fazele avansate. E utilă și în fazele avansate. Uh-huh. Asta e chestia. E utilă și în fazele avansate. De obicei, pacienților se zice că nu mai ai nicio șansă. E bine să mai ceri o a doua părere când auzi această chestie. Nu salvăm toți pacienții, trebuie să fim realiști. Din păcate, de multe ori vedem cazuri la care efectiv nu avem ce să facem. Cu toate eforturile care le avem, cu toate metodele care le avem la dispoziție. Dar sunt un set de pacienți la care clar putem face o diferență. Adică dacă, de exemplu, ne vine un pacient terminal cu o afectare hepatică de peste 75% de inficat, pentru acel pacient, din păcate, nu avem soluții. Dacă un pacient care are 2, 3, 4 metastaze vine la noi, noi sunt siguri că vom găsi soluții împreună cu echipa de chirurgi, împreună cu echipa de oncolog și așa mai departe. Adică soluția acestea există. Trebuie doar să pacientul să ajungă cumva într-un centru de acest tip, în care se intre cazul lui într-un bord oncologic, care e un concept care noi îl folosim de ani de zile deja, în care ne strângem un gastroenterolog, un oncolog, un radiolog și așa mai departe și încercăm să gândim cazul în situația, prin prisma cel mai bun tratament disponibil pentru acel pacient. Acesta se cheamă tratamentul personalizat. Fiindcă boala unui pacient nu seamănă cu boala celuilalt pacient. Avem niște ghiduri care clar ne vor duce într-o direcție, dar soluția pentru fiecare poate să fie diferită. Și de asta e bine să discutăm la nivel de echipă aceste chestii. Dar, nu știu, în cazurile mai timpurii de cancer, se poate evita, de exemplu, o intervenție chirurgicală folosind metodele de radiologie intervențională când vorbim de cancer? Depinde foarte mult. În principiu, noi ne comparăm întotdeauna cu chirurgia. Dacă virulochirurgia oferă aceste tipuri de metode și pacientul poate tolera o chirurgie care de multe ori e foarte mare, ca să zic așa ca gest, e o soluție chirurgia. Dacă pacientul refuză chirurgia, în mod normal trebuie să vină către noi. Din păcate, și noi avem niște limite pentru aceste tipuri de cancere, localizările, dimensiunile lor și așa mai departe. Dar aceste aspecte pot fi discutate de la caz la caz. De multe ori pacienții, sunt unii care zic, na, am o metastază în ficat, de ce să mă taie de sus până jos când poate să mă înțepe cu un ac? Dar, pe de altă parte, primim și pacienți cu 20 de metastaze. Și acelei pacienți, din păcate, nu îi putem ajuta. Aceste aspecte e bine să le discutăm în echipă și întotdeauna vom găsi, sper, cea mai bună soluție pentru pacienți. În ce situații puteți spune că metodele de radiologie intervențională au cea mai mare eficiență când vorbim de cancere, de exemplu? În toată experiența noastră, care însumează 10 ani de experiență deja, practic am crescut odată cu împreună cu colegii noștri din generația noastră, am crescut cu dezvoltarea radiologiei intervenționale. Tot ce facem noi respectă ghidurile internaționale și europene în vigoare. Tot timpul am respectat aceste ghiduri, tot timpul respectăm deciziile luate pentru pacienții noștri în bordurile oncologice. O adresabilitate importantă o avem în leziunile timpurii, în care putem surprinde un exemplu un nodul de hepatocarcinom de dimensiuni mici, îl putem distruge prin radiofrecvență fără ca pacientul să fie sancționat chirurgical, fără să se impună o sancțiune chirurgicală. De asemenea, avem indicații și în etapele foarte avansate ale bolii. Într-un stadiu intermediar, procedura se poate materializa prin chemoembolizare. Într-un stadiu mai tardiv, încă neaccesibil în România, se poate discuta despre o radioembolizare cu itriu 90. Deci putem acționa în diverse etape, singuri sau în conjunctură cu colegii chirurgi, radioterapeuți. De unde ar putea afla oamenii mai multe informații despre radiologia intervențională? În primul rând, ar fi ideal să vadă această emisiune. Și vă mulțumim pe această cale pentru oportunitatea care ne-ați oferit-o. În primul rând, părerea mea că sfatul medical e cel care contează. Întotdeauna Google va fi cel mai bun doctor din lume. Și dacă într-adevăr cauți acea afecțiune care o ai pe internet, o să ajungi să cauți tot felul de păreri și tot felul de opinii. E bine să faci asta, dar e bine să treci printr-un filtru medical toate informațiile astea. Adică întotdeauna eu încurajez pacienții mei să informeze, să nu se oprească doar la părerea mea,
să mai ceară și părerea altui coleg și să găsească singur varianta cea mai bună. Noi încercăm să dezvoltăm niște platforme prin care pacienții pot accesa aceste informații pe internet și prin care pot ajunge cumva să ne ceară sfatul, opinia și așa mai departe, soluția potrivită. Dar sfatul meu întotdeauna să se informeze și să caute atât părerea care o poți găsi foarte ușor pe net în momentul ăsta, dar și să treacă asta pentru un filtru medical. Asta ar fi ideal. Să obțin o părere avizată totuși exact, de la un specialist. Exact. Eu vă mulțumesc mult pentru prezență și pentru informații. Vă mulțumim. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție și vă invit să rămâneți în continuare pe Medica TV pentru că ne reîntoarcem după o scurtă pauză.
Ne-am reîntors în platoul Telemedica. O să discutăm acum despre bronhopneumopatia obstructivă cronică, BPOC pe scurt. Boala se manifestă prin tuse, mai ales dimineața, senzație bruscă de lipsă de aer și respirație șuierătoare. Mulți oameni nu-și dau seama cât de gravă e această afecțiune, care se află în topul bolilor responsabile de cele mai multe decese. În România, aproximativ 1 milion de oameni suferă de BPOC, însă mulți dintre ei sunt nediagnosticați pentru că pun simptomele pe seama fumatului și a înaintării în vârstă. Doamna doctor Gilda Popescu, medic primar pneumolog, este alături de noi prin telefon și o să, prin Skype de fapt, sau prin telefon. Și o să ne ajute să înțelegem cum se manifestă această boală și cum poate fi tratată. Bună seara! Bună seara și mulțumesc pentru invitație! Mulțumim și noi pentru că sunteți alături de noi. Spuneți-ne mai exact, ce este BPOC? Deci bronhopneumopatia obstructivă cronică este o boală inflamatorie cronică caracterizată printr-o obstrucție a căilor respiratorii. Este o afecțiune care aparține categoria de vârstă adult. Apare predominant la bărbați fumători, dar și la femei în ultima vreme, tocmai datorită accentuării acestui fenomen al fumatului în rândul și în rândul sexului feminin. Este influențată și de pulberele nocive din atmosferă, adică poate să agraveze și să determine apariția manifestărilor de tip bronhopneumopatie obstructivă cronică. La nivel global, așa cum ați menționat, ea face parte dintre bolile cele mai răspândite și cu o rată foarte crescută de deces, iar în ultimii ani ocupă un loc fruntaș printre bolile, printre patologia care produc o mortalitate crescută în rândul populației adulte. Simptomele par asemănătoare cu cele ale astmului. Cum se diferențiază BPOC de astm? Da. Astmul bronșic este tot o boală obstructivă a căilor respiratorii, dar, spre deosebire de bronhopneumopatie obstructivă cronică, manifestarea astmului poate să apară încă din copilărie. Ea este determinată, această criză de astm, deci lipsa aerului, așa cum o descrie lumea, cu respirație șuierătoare, este o boală caracterizată printr-o bronhoobstrucție reversibilă. Adică, dacă intervenim cu medicație bronhodilatatorie, atunci dispare această obstrucție bronșică și pacientul se poate simți bine în scurt timp, dar și BPOC-ul și astmul bronșic sunt boli obstructive cronice care se tratează, dar din păcate nu se vindecă. Vorbim de vindecare în astm doar pentru copilul mic la care afecțiunea apare precoce și ținând cont că maturarea plămânului se face până pe la vârsta de 8 ani, copiii pot să se vindece de o astfel de afecțiune. Așa cum spuneam, BPOC-ul, din păcate, rămâne de multe ori nediagnosticat, pentru că persoanele care sunt afectate pun cumva aceste simptome pe seama fumatului, tusea, mai ales fumătorii sunt obișnuiți să tușească. Cum ar trebui să-și dea seama totuși că e ceva în neregulă? Care sunt semnele de alarmă ale acestei afecțiuni? Da. Într-adevăr, bronhopneumopatie obstructivă cronică este în special boala fumătorului. În 70% dintre cazuri este incriminat fumatul în apariția acestei obstrucții cronice, bronșice. Ca simptomatologie, așa cum ați menționat, apare tusea cronică cu expectorație, în special pacientul cu bronhopneumopatie obstructivă cronică prezintă tusea matinală, spunem, își face toaleta bronșică, adică tușește până când reușește să expectoreze și să-și curețe bronșiile. Dar afecțiunea rămâne
și, din păcate, ea evoluează accentuându-se greutatea în respirație sau dispnea, cum o denumesc medicii. Această greutate în respirație se accentuează și se produc tulburări ale procesului de ventilație și perfuzie, iar neintervenindu-se, nediagnosticată la timp, evoluția poate fi nefastă, cu apariția cordului pulmonar cronic, cu decompensarea deși a cordului și deși a inimii și să survină decesul. Dacă pacienții care prezintă tuse care persistă cu acea expectorație maximală și la care se adaugă și greutatea în respirație, s-ar adresa unui serviciu medical de specialitate pentru a fi diagnosticați, atunci această problemă s-ar rezolva mult mai bine. În afară de examenul clinic, de această anamneză sau interogare a pacientului, examenul clinic, examenul fizic, identifică prezența unor modificări stetacustice, deci prezența unor zgomote anormale, pe care le numim de obicei raluri. Acestea sunt zgomote, raluri umede, datorită tocmai prezenței de hipersecreții, cu hipersecreție de mucus și care secreții sunt mobilizate cu zgomotele respiratorii. Completăm investigația cu cea funcțională. Este obligatorie și ea este investigația care ne ajută să facem diferența între o altă boală obstructivă, deci astmul bronșic, în care obstrucția este una reversibilă, adică sub broncodilatator, capacitatea respiratorie poate să revină, să crească sau să revină chiar la valori normale. Lucru care în broncopneumopatia obstructivă cronică nu se întâmplă. Această reversibilitate aproape că nu există sau este foarte mică, încât este nesesizabilă, practic. Deci odată pierdută capacitatea, o parte de fapt din capacitatea respiratorie nu mai poate fi redobândită, este ireversibilă. Da. Tratamentul poate doar să stopeze evoluția. Asta este rolul tratamentului. Deci diagnosticarea la timp a acestor cazuri și instituirea unei terapii eficiente ajută ca boala să nu mai evolueze și pacientul să-și mențină capacitatea respiratorie cam pe acolo pe unde l-am depistat. Scăderea capacității respiratorii se produce atunci când survin frecvente exacerbări, adică apar suprainfecții bacteriene sau suprainfecții virale care fac ca această capacitate respiratorie să diminuie. Și iarăși, în momentul în care apar aceste fenomene, pacientul cu o exacerbare ar trebui să se adreseze medicului pneumolog pentru a fi evaluat, pentru că tratamentul în exacerbare este diferit de tratamentul medicamentos pe care îl facem pentru tratamentul de întreținere. Tratament pe care pacientul trebuie să-l ia toată viața, fiind o boală cronică. Da, așa cum este și în astm, și în broncopneumopatia obstructivă cronică, tratamentul este permanent. El, în schimb, în exacerbări, în afară de medicația de fond broncodilatatorie, care este o medicație variată, n-am să detaliez aici foarte mult, de la broncodilatatoare de tip beta-2 adrenergic, anticolinergic, în exacerbări adăugăm și alte medicamente care au rolul de a reduce inflamația. Cel mai frecvent folosim corticosteroizii, la care se adaugă substanțele mucolitice, adică acele substanțe care intervin asupra hipersecreției de mucus și fac ca această secreție să devină mai filantă și să poată fi eliminată cu mai multă ușurință, degajând practic bronșile de această încărcătură, de acest surplus de mucus care se găsește la nivel bronșic. Aș vrea să mai discutăm puțin despre diagnosticare, pentru că spuneați că e foarte important examenul clinic, discuția cu pacientul. Ce urmează după? BPOC poate fi văzut cumva pe o radiografie pulmonară sau pe un computer tomograf? Sau care este metoda care pune diagnosticul clar? Da. Deci, etapele vi le-am spus. Este acea anamneză cu examen clinic, cu examen funcțional respirator.
radiografia toracică sau examenul tomocomputer toracic nu este unul patognomonic. Ne arată niște modificări cu întărirea desenului bronșic sau cu fenomene de hiperinflație, adică pătrunderea aerului și acesta devine captiv în anumite zone ale plămânului, dar el nu este un examen patognomonic, adică să pună diagnosticul, să spunem pe o imagine radiologică în care văd o întărire a desenului bronșic și să spun aici e BPOC. Nu. El cumva ne induce ideea că poate să fie o bronhopneumopatie obstructivă cronică și știm că trebuie să continuăm cu evaluarea funcțională respiratorie, pentru că tusea și disnea nu sunt niște semne stricte ale bronhopneumopatiei obstructive cronice. Și alte afecțiuni, inclusiv cancerul bronhopulmonar, se însoțește de tuse, se însoțește de greutate în respirație. Și investigația imagistică de tip radiografie toracică sau tomocomputer toracic este obligatorie, completată și cu o investigație endoscopică, bronhoscopia, care ne stabilește tipul de celule pe care le putem identifica. De asemenea, există acea fenotipare, pentru că și tratamentul este condus după tipul sau fenotipul de tip bronșitic pe care îl are persoana respectivă, pacientul respectiv, și tratamentul poate fi condus tocmai în funcție de aceste elemente. Am înțeles. În cazul în care spuneați că la persoanele cu BPOC o infecție care se suprapune face cumva mai dificil tratamentul. Ce se întâmplă în cazul COVID-19? Dacă o persoană cu BPOC face și COVID-19, care este evoluția? Am avut destul de mulți pacienți în această perioadă de un an și ceva de când există pandemia de COVID-19 în lume și în România, iar acești pacienți cu bronhopneumopatie obstructivă cronică au făcut și ei episoade de suprainfecție cu virusul SARS-CoV-2. Din fericire, mulți erau pe tratament, adică aveau fie bronhodilatatoare active cu dublă bronhodilatație și într-un fel sau cu corticoterapie inhalatorie. Și această medicație i-a ajutat pentru că mecanismul de fond din infecția cu virusul SARS-CoV-2 este cel al inflamației sistemice. Inflamația sistemică declanșează acele fenomene inflamatorii majore care se însoțesc și de accentuarea gradului de bronhospas. Deci pentru pacientul cu bronhopneumopatie obstructivă cronică, supraadăugarea acestei infecții virale nu este de bun augur. Dar, pentru că și evoluția, v-am spus, poate fi nefastă, poate să ducă la decese într-o proporție mai crescută față de populația indemnă, care nu are astfel de manifestări. Dar, pe de altă parte, așa cum am menționat, mulți dintre ei se aflau în tratament cu bronhodilatatoare și au trecut cu bine peste aceste evenimente. Nu toți, pentru că în rândul populației la care s-a înregistrat decesul prin infecția cu SARS-CoV-2, erau și BPOC-iști. Dar cumva, după cum spuneați, oricum tratamentul pentru BPOC a ajutat și în tratarea COVID-19. Sigur. Și am și experiență și am mai avut ceva intervenții. În special corticoterapia, care este obligatorie de administrat din formele medii spre severe în infecția SARS-CoV-2, a fost de mare folos și în cazul acestor pacienți, pentru că fenomenele nu au fost așa de majore, așa de ample, reducându-se inflamația, atunci și forma de manifestare a fost cumva mai blândă. Am înțeles. Eu vă mulțumesc mult pentru intervenția dumneavoastră și pentru informații. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție și vă invit să rămâneți în continuare pe Medica TV, pentru că urmează Medica Special cu Dana Chiera. Eu vă urez o seară plăcută. La revedere!